cu tatăl său. Tutu. În oraș. Și cum își scoase pe capul pe fereastră, tatăl său îi zise: bagă, tată, bagă. Bagă capul înapoi pe cală. Vântul o să suple pălăria din cap. Cum însă pe cală nu vroia să asculte, tatăl său îi smulse pălăria de pe cap și o ascunse la spate. Pe cală începu să plângă. Vezi ce se întâmplă când ascult? Îi spuse tatăl vroind să liniștească. Hai, fii cu minte. Și suflă tatăl odată, scoase pălăria de la spate și o dădu-i pe cală, care nu mai putea de bucurie. După ce păcala a văzut că pălărie e pe cap, smulse pălăria tatălui și o aruncă pe fereastră. Suflă încă o dată, tată, că să vină și pălăria ta înapoi. A suflat tatăl cât a suflat, dar pălăria tatălui înapoi nu s-a mai întors. Așa păcala a făcut o glumă pe seama tatălui și a rămas tatălui păcală fără pălărie. V-a plăcut, smarele? Da. Haideți să aplaudăm!